designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out. S-a dus actele. S-a dus bani. Da. Vreau să văd dacă. Mai repede cum așa se face. Nu ori. Aveți oameni! Cine să vă aici în pădure? Lasă pictorul să Lasă trage! pictorul de... Trage! Pictorul meu! Ne trage! Du-te în spate, du-te în spate! Du-te în spate, lasă-l! Du-te în spate! Hai mai repede! I-a sfințit! Pentru cine? Stați pe loc, prieteni! Lasă stalele jos! Lasă stalele! Fugi! Fugi! Lasă! Apără-mă! Ia spitalul! Oprește! Lasă! Lasă pictorul jos! Cu cap! Ce schimbă am avut loc succes pentru noi? Asta s-a nevoie. Asta avem nevoie multă de noi. Sper. Ține armă! Mă cutră de ei. Ridică-te! Nu s-am zis! Fugi, fugi! Fugi! Unde-mi valiza? Unde e valiza? Am fost depuit. De cine? Bani! Am fost depuit! De cine? Nu știu! Un grup de parcă! Îmi vreau ori Câți erau? banii, ori valiza înapoi, dacă nu am amândouă. Am fost jefuit! Nu mă Ce interesează. nu poți să înțelegi! Câți erau? Am fost împușcat și în picior! Câți erau? Am fost bătut! 60.000! Câți oameni erau? 4! Ah, 4! Unde? Sus! Amândoi. În ce parte au luat-o? În sus! Ah! Acum. De unde știu că facem afaceri? Nu știu, el a tras cu driverul! El a fost! Pe cine a Dar fost? nu de nostru! A fost mai mulți ca noi! Dar este nu de nostru! Dar de unde știu că noi o să facem afaceri Nu aici? știu. În locul ăsta? Nu știu! Sunteți proști! Că vor urmări! Foc! S-au zis S-a zis foc! să nu am plecat de aici. Din sus! S-au auzit. Uitați-te, Tu nu mai ai pistolul! Eu nu! Urcă în sus! Alo, șeful? Da, care-i treaba? În pădurea judecaților. Niște afaceri. Mai un pic mai sus, au venit ăia ce trebuia să facem cu Estoniu. Nu ne-a ieșit treaba și ne-au furat și banii și valiza. Da, hai repede în sus. Așa. Da. Ciao. Nu te văd. Încărcați, încarcă praf. Hai să urcăm.
Uită-te în spate, sus, dacă vrei, dacă vrei să mișcare ceva. Haide-te aici, mai sus. Haide! Stai aici, stai aici. Am făcut afacerea pe Soniu și aveam oameni în pădură. Da, și au început să tragă și ne-am făcut. Și acum unde? Eu am făcut pe sus. Mergem cu tău. El n-are ce. Nu. L-a furat? Da. Deci, a fost scată. Ceva de genul. Au avut mai mulți oameni decât noi. Da, nu e problemă. Pe mine. E pe aici. Ce auzi? Poate ceva în sus. Aici, pe mine. I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, 'cause I just want to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't go down low. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know I wasted it all just to watch it see. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time I tried so hard. Opriți-vă! Opriți-vă! Mâinile la ceafă! La ceafă! Întorceți-vă! Unde este șeful? Acela este șeful lor. Unde este fratele nostru? Dacă vreți să știți unde este fratele vostru, îmi dați valiza cu bani. Valiza cu bani? Da, și cu astele. Deci voi l-ați capturat pe fratele nostru. Dacă vreți să știu unde este fratele nostru, îmi dai valiza. Coborâți aici. Coborâți! Haideți! Jos! Stai aici! Jos! Față în față cu noi! Măi, la ceapă! Valiza. Deschide, uite-te dacă este tot. A doi la verificat. Banii. Verifică. Mâinile la ceafă. Am ales să facem un târg. Sunt toate. Vă credeți că vă jucați cu noi? Dar voi cu noi? Dați bani falși? Nu cum bani faci, cum banii lui. Bani falși? Banii lui. Nu falși! Cu bani falși? Nu-l faci. Nu-l faci. Aruncați pistoalele. Și voi deodată cu noi. Aruncă pistolul sau te puși! Și putem să alegem. Aruncă călcătorul de asta. Și tu. Aruncă. Aruncă. Fraților, aruncați pistoalele. În genunchi. Toți trei. Ce nu vreți să facem afacerea asta? Aruncă pistoalele! Unde este fratele nostru pentru bani? Fratele vostru? Da. Fratele vostru e mâna mea dreaptă. Dacă nu știați.
Uite la mine când vorbesc cu tine. Nu vreau. Ăsta e șeful nostru? Da. Ridică-te! După ce dai în mine, vrei să mă ridic? Sigur zici. Da. Dacă ți-aș trage un glos în gură, ce ai zice tu? Ai cum? N-am cum? Nu. Ai vrea să vezi? Da. Du-te adu baliza. Ia mâna de pe pistol, că trag. Nu-i la ceafă. În genunchi. Dă-ți mâna la bani. Uite. E șeful lor? Normal. Ei nu fac nicio mișcare fără aprobarea mea. Vrei verifică dacă sunt toți banii. Nu mișcă nimeni, stai cu pistoale pe ei! O să te uiți. Taci! Taci! Ia mâna. Sunt toți șefii. O să te uiți dacă este bun dosarul. Acum. Lasă-l face! Hai să vezi de ei să nu facă vreo mișcare. Să l-am mișcat. Ce ai aia? Unde vă este luneta? Asta ne întrebăm și noi. Fratele nostru a fost răpit cu tot cu luneta. Stai acție. Dăm să văd. Hai jos de el. Trebuie să verific tot. Acum vorbim ceva cu tine. Ce? Vorbim ceva, verificăm actele. Perfect. Actele sunt în regulă. Mai aveți lunete? Nu, poți să uiți, nimic, ne poți controla. Doar două, tu știi. N-avem la noi. Lasă armele jos! Fratele nostru care... Lasă armele jos, să zic! Armele jos. Lasă-le jos! Bagă-l lui. Fratele nostru a fost răpit pe tot cu... Vă mai ocupați cu afacerea cu arme. Momentan, da. Dă mâna! Am și eu nevoie de un tir. AK-47. De cât se poate? Îi trebuie urgent, cât de urgent se poate, într-o zi, o zi jumătate, pe târziu. O zi jumate. O zi. Ia mână, informat. Ridică-te. Ridicați-vă și noi. Ia-le armele. Ia-le armele. Planul meu, cine trădează, moare. Ai înțeles? Da. Deci dacă într-o zi jumate nu vin armele, ești mort. Și tu și clanul tău. Da. O să intru peste voi în casă. Pleacă și de aici. Eu nu o să Marșă plec. cu ăla. Ok. Fugi. Acum puteți pleca. Dar toți sunt fratele Nu nostru. puteți pleca. Ba nu știu eu când vin dau. Coborâți și jos voi doi. Repede. Ce s-a întâmplat? Ai șocat? Încă n-ați plecat! Fugiți că trag! N-ați plecat încă! S-a rezolvat într-o zi jumate cel târziu. Dă-mi aia, că totul e din vina voastră că am O să pierdut vină valiza. transportul de marfă. Trebuie să faci ceva pentru mine. Ce? Nu am încredere sigură în ei. Trebuie să mergi cu mașina și să urmărești tirul. La vama am vorbit cu toți și pregătit toți. Trebuie să-i urmărești până ajung la sediu. Bun. După aia mă sun. Da.